din partea lui Bahoi, Vili, Crețu, Cartuș și mama lor, Rochiana, și totodată pentru toate surorile, pentru cel mai scump tată din lume, pentru Sirop, Dumnezeu să-l odihnească în pace. O piesă care e valabilă special pentru toți indoliații, pentru Tatăl vostru Dumnezeu să-l ierte. Mă dăm la Brășan de la Varma Cosman Gedra Gojavela Mă dev la ci mai fel mă datoro Mă datoro la cio Dev la muclea men corco